Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi citirea. Personal, pe dragoste, în relația cu prietenii, în familie, bani, carieră și să vedem și surpriza pentru tine. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală și nu toate mesajele de aici ți se potrivesc. Bun. În momentul de față, văd faptul că te afli într-o perioadă în care ești ceva mai energic. Văd aici o bucurie, poate chiar o mică petrecere la care mergi sau o întâlnire cu niște prieteni. Mai văd și o veste bună pe care o primești din partea unui șef, din partea unei persoane importante, dar văd faptul că ai o stare de spirit bună, ai foarte multă încredere în tine, îți dorești eliberare, îți dorești bucurie. O conexiune văd cu zodia Taur, Balanță și zodia Leu pentru unii dintre voi. O perioadă de celebrare cu niște prietene sau cu persoana iubită. Dacă ești o persoană singură, văd că în cadrul unei petreceri sau în cadrul unei întâlniri, în cadrul unei ieșiri cu prietenii sau undeva prin apropierea casei, ai putea să cunoști pe cineva. Da? Să vedem acum, magicianul. În momentul de față, văd că te simți oarecum invincibil, consider că ai toate elementele necesare pentru a face ca lucrurile să funcționeze. Mai văd aici și faptul că te concentrezi foarte mult pe semne. Ești foarte conectat la planul divin în acest moment. Însă, în unele cazuri, văd că te afli într-o situație în care ai de luat o decizie. Mai văd că e ca și cum te-ai trezit de dimineață sau deodată așa ți-a venit ideea că vrei să trăiești viața din plin, vrei să te bucuri de tot ceea ce ai și parcă nu te mai interesează nimeni și nimic. Avem aici un 10 de spade. Este un moment în care, uite, ceva se închide, ceva se finalizează. Te pregătești pentru o schimbare, te pregătești să renunți la anumite lucruri. Hai să vedem despre ce este vorba. Ce e cu magicianul? Mai văd și pe cineva care încearcă aici să te convingă de un anumit lucru. Uite, magicianul vorbește despre faptul că te pregătești pentru o călătorie îndepărtată sau că aștepți niște vești de undeva de la distanță, deci dintr-o altă țară, dintr-un alt oraș. Văd pe cineva care vine foarte rapid către tine și care îți dă un e-mail, un mesaj, te sună. Cineva îți face o surpriză aici. Poate ai de luat o decizie, mai văd. Să vedem 10 de spade. 4 de spade. Deci uite, aici este un moment în care ți se cere să te odihnești. E ca și cum reușești să faci ceea ce ți-ai propus și apoi te odihnești, te liniștești, te relaxezi. Aici mai văd o veste pe care o primești privind un final. Privind un final. Bun. Văd o conexiune foarte puternică cu un suflet pereche sau cu o persoană din trecutul tău. Foarte intensă această energie duală, deci poate ești între două persoane sau persoana iubită mai este cu cineva. Văd faptul că cineva vrea să-ți ofere ceva anume și nu știe cum anume să vină către tine, nu știe dacă acest gest ar fi potrivit. Să te caute, să te sune, să-ți spună să iei o pauză, să vă întâlniți poate. Dar este fie o persoană mai tânără, fie o persoană pe care o cunoști de ceva timp și pe care nu ai mai văzut-o. Roata asta a destinului vorbește despre un risc pe care cineva vrea să și-l asume. Poate să fie aici o discuție în contradictoriu, o oarecare gelozie, mai văd.
care, uite, are legătură cu un cuplu, cu ceva legat de casa ta. Mai văd o conexiune cu zodia Gemeni pentru unii dintre voi. Lucrezi la ceva pentru casă. Intri în contact cu o persoană dragă ție. Îți vine cineva în casă și aveți niște discuții. Văd romantism, dar în același timp văd și o activitate comună. Hai să vedem îngerii ce zic. Și cuiva cam este teamă să-ți spună ceva, să facă ceva. Îndrăgostiții spun să fii atent la semnele pe care Universul ți le oferă și îți spun clar că poate e momentul să te odihnești, să te relaxezi. Este timpul să te deconectezi de lume, este timpul să renunți la ceva anume. Hai să vedem ce este cu aceste semne. Da, au legătură cu o împăcare, deci cineva vrea să se întoarcă în viața ta, cineva din trecutul tău. E o persoană care are niște probleme în familie sau care a avut niște probleme în familie. Cineva care a suferit o decepție foarte mare. Dar uite, mie mi-apare aici o nouă iubire. O nouă persoană care vine către tine. Deci ești între trecut și viitor. Hai să vedem în continuare. Faetonul. Văd aici o conexiune cu zodia Rac pentru unii dintre voi, dar și un succes foarte mare, o bucurie legată de bani, de muncă. Sau mai văd faptul că împreună cu cineva, o persoană foarte diferită de tine, lucrați la ceva, vă pregătiți pentru ceva. Și avem judecata, o revedere. Deci aici, uite, tu te revezi cu cineva sau o persoană îți dă mesaj, îți dă veste. Dacă aștepți un răspuns privind un loc de muncă, aici răspunsul este pozitiv. Poate vrei să mergi să îți cumperi un bilet sau vrei să îți cumperi ceva legat de un drum în alte cazuri. Dar văd o veste bună care apare. Am întrebat faetonul, wow, 9 de spade, marele preot, 6 de bâte. O conexiune cu zodia Taur pentru unii dintre voi, dar văd aici clar că este un succes foarte mare în privința căruia cineva este stresat. Văd și o discuție pe care o vei avea foarte serioasă privind o călătorie și privind niște bani, dar aici sunt niște discuții legate fie de acte, fie de o eventuală relație serioasă, pentru că văd pe cineva care e foarte atras, cineva care e foarte pornit aici. Regina de bâte, justiția și pașul de cupe, o conexiune cu zodia Balanță pentru unii. Dragilor, aici e ca și cum te revezi cu o persoană. Iei o decizie importantă, poate semnezi un contract sau poate aștepți un răspuns legat de un copil, legat de o persoană nouă din viața ta. Și în cadrul acestei întâlniri tu te vei simți foarte bine, vei primi niște cuvinte frumoase de laudă, de apreciere. Unii vedeți că vă puteți găsi partenerul prin intermediul unui coleg de la muncă sau poate e cineva acolo care se simte atras. Uite, regele de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur în mod special, Capricorn, Fecioară, deci cineva, uite, te poate invita să mâncați ceva undeva, să vă vedeți, dar e foarte rapid, adică persoana asta foarte rapid te sună, te invită sau așa cum spuneam, poate primești un răspuns privind un loc de muncă, privind o sumă de bani, o situație legată de niște acte. Hai să vedem oracolul ce zice pentru tine. Ei, dragilor, oracolul vorbește aici despre o iubire, despre o nouă iubire, mesaje pe care le primești, declarații. Poate să fie o discuție legată de bani cu persoana iubită sau poate cunoști o nouă persoană, mai văd aici.
sau te bagi într-un nou proiect, e ceva ce te ajută mult, ceva ce îți place ție foarte mult și este ceva ce îți va schimba destul de mult viața. Pentru că, uite, îți va oferi o mai mare stabilitate. Hai să vedem surpriza. Avem 2 de cupe. Wow, surpriza ține de o întâlnire, dar e o întâlnire romantică. O întâlnire la o vreme de seară, un contract, o întâlnire cu un prieten sau poate chiar o nouă persoană care apare în viața ta. Și avem regina de monede. Deci, așa cum spuneam, o întâlnire într-un loc scump sau o discuție pe care o ai cu cineva în legătură cu o sumă de bani. Văd o conexiune din nou cu o zodie de pământ. Deci este clar aici o energie de suflete pereche. Primești un răspuns pozitiv privind o sumă de bani. Ai o discuție serioasă cu o persoană. Uite. E cineva care, uite, te invită în casa sa sau cineva care vrea să-ți vină în casă. Mai văd o conexiune cu zodia pești. Cineva care spune, gata, mi-am găsit partenerul potrivit, am găsit partenera potrivită. Și văd un împărat, da? O persoană matură, stabilă, sigură pe ea, poate e un șef sau o persoană cu autoritate asupra ta, care, uite, îți va adresa niște mesaje sau va fi curios în legătură cu tine. Regina de monede am întrebat și este foarte fain. E ca și cum cineva spune, gata, lasă în urmă tot pentru că mi-am găsit împlinirea, mi-am găsit fericirea. Lumea. Da? Uite. Cineva renunță la o atitudine rece, la o atitudine ciudată. Și avem împărăteasa, poate chiar femeia asta ar putea avea un rol important. Mama, soacra, știu eu, o prietenă. Din nou conexiune cu zodia Taur sau zodia Balanță. Wow, un rege și un împărat. Poate e vorba despre aceeași persoană, cineva care a suferit foarte mult. Văd că împăratul este ceva mai dur, iar acest rege e ceva mai izolat, mai liniștit, mai, nu știu, are niște probleme. Încă o carte, am zis că vreau. Roata destinului și cavalerul de cupe. Deci e clar aici că cineva, uite, vine către tine. Da? Vine către tine și îți propune chiar ceva stabil. Să vedem despre ce este vorba. Oh, wow! Niște discuții pe care le vei avea cu cineva prin mesaje sau printr-un apel telefonic, niște discuții pe care le vei avea cu cineva online. Da? Și e ceva ce te va surprinde foarte mult, pentru că este o discuție privind o călătorie sau privind o relație pe un termen mai lung. Cineva din trecutul tău, deci cineva din trecutul tău se întoarce. Și văd aici o femeie foarte dură, cineva care spune, gata, m-am întors cu spatele la dragoste, nu mai vreau dragoste. Un rege de gheață, deci regele de gheață, regina de gheață. Dragilor, aici este clar o discuție foarte sinceră, privind o relație de iubire, privind o relație importantă. Uite, este vorba despre faptul că cineva vrea să abordeze această relație într-un mod stabil, într-un mod serios. Și din nou, o călătorie, o vacanță. Și uite, se repetă mesajul cu pasiune și cu muncă. Nu știu, poate aveți o pasiune în comun sau vă place să faceți mâncare împreună, poate lucrați la ceva împreună. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși butonul de like, apasă clopoțelul, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.